4. Scurtă descriere a site-ului portal.just.ro. Un instrument extrem de util pentru persoana care, la un moment dat, este parte într-un dosar aflat pe rolul unei instanțe, este site-ul www.portal.just.ro. Prin intermediul acestuia, justițiabilul poate afla care este stadiul dosarului, termenul de judecată și alte măsuri dispuse de judecător. De asemenea, portalul oferă acces la legislație și jurisprudență relevantă, ghiduri sau modele de cereri. Site-ul are un motor de căutare care permite, printre altele, identificarea dosarului fie după număr, fie după numele părților. De asemenea, justițiabilul are la dispoziție și un portal legislativ, ce poate fi accesat la adresa http://legislatie.just.ro. Acest site a fost creat pentru îmbunătățirea calității și eficienței serviciilor de asigurare a accesului cetățenilor la legislație, precum și alinierea la standardele europene în domeniu, prin dezvoltarea unei aplicații electronice interconectate cu portalul european comun al legislațiilor naționale, N-Lex, care să permită accesul gratuit al cetățenilor și al instituțiilor publice și private, atât de pe teritoriul României, cât și din spațiul Uniunii Europene, la o bază de date legislativă națională gestionată de Ministerul Justiției. Un alt instrument foarte util pus la dispoziția justițiabilului este dosarul electronic, aplicație disponibilă pe site-urile instanțelor care oferă acest serviciu. În cadrul acestei aplicații se pot vizualiza toate documentele din dosar, încheieri de ședință, hotărâri judecătorești, documente depuse de părți și altele. Conținutul dosarului electronic este accesibil numai părților din respectivul dosar, ori reprezentanților lor, mandatar, procurator, avocat ales, consilier juridic, etc., în baza unei cereri trimise către instanță. Cererea de acces la dosar se obține și de pe site-ul instanței în cauză, iar aceasta trebuie însoțită de o copie a cărții de identitate sau dovada calității de reprezentant. Cererea se poate depune personal la registratura instanței pe rolul căreia se află dosarul sau se poate trimite prin e-mail. În urma depunerii cererii, persoana interesată va primi un cod de acces și o parolă cu care va putea accesa informațiile din dosar.